Începe Ana. Are Ai 16 ani. Este... A fost ceva de genul, a fost răpită, a fost ținută undeva ascunsă, violată. Cert e că vine la părinți acasă însărcinată, cred că are undeva luna 6-7. E fugită, e speriată, e vânătă, e lovită. În momentul când o vede mama ei însărcinată, percep că o ia la bătaie cu o bâtă, un par, un băț. Dar cert e că văd că nu are atâta ură pe ea încât nu realizează unde dă. Îi dă în cap, îi dă peste burtă, îi dă peste picioare, o lovește peste tot. Percep că țipă foarte tare la ea în timp ce o lovește. Îi curge sânge din cap. O alungă, pleacă. Merge, e foarte speriată, are dureri. Datorită fricii s-a contractat și e ca și când aproape că intră în travaliul, acum o simt. La un moment dat ajunge ca pe un fel de plajă, dar nu este o plajă amenajată, este mai degrabă o plajă din asta cu foarte multe pietre, stânci și percep că se ascunde acolo, se pitește acolo. Trece timpul, cum să spun, o percep că își dorește să moară, atât ea cât și copilul, ca să nu mai sufere. E ceva de genul, e mult prea mult pentru ea, și mică, și tânără, și însărcinată, și lovită, și bătută, și neînțeleasă, și absolut tot. La un moment dat percep că e ca și când un bărbat mai în vârstă o zărește printre pietrele alea și văd că vine și o ia de păr și o trage. O trage și o duce vis-a-vis de pietrele alea, cum ar veni, adică merge în sens opus pietrelor, la un fel de... E un fel de cabană din asta improvizată. Bărbatul e mult mai în vârstă decât ea. Și e ca și când o aruncă acolo, în pat. Percep că o violează și el, după care o pune la treabă. Simt chestia asta, că o violează în scârbă doar să avorteze. O violează în scârbă doar să avorteze. Are o chestie cu copilul. Nu-i place copilul. O pune la treabă, o pune să aducă apă, o pune să... la fel de chestii o supune. O îmbrâncește. Bun, și până la urmă? Nu spre final, vezi ce s-a întâmplat cu ea. A născut sau n-a născut? A născut. A născut copil normal? A născut copil normal, dar percep că e ca și când ea nu se dezlipește de copilul ăsta, dar pe el îl tot simt ca și când ar vrea să ducă să omoare copilul, ar vrea să sufoce copilul. Percep că sapă la un moment dat un fel de groapă în grădină ca să arunce copilul, doar că mama nu îl lasă nicio secundă, inclusiv când se duce să care apă, mama îl ia cu ea. E ca și când mama știe chestia asta și îl protejează peste măsură. La un moment dat percep că e ca și când o văd vorbind în spatele, cu copilul în brațe. Îmi dă senzația că de la atâta frică și spaimă pare că a luat-o puțin razna, dacă pot să mă exprim așa. Pare că a înnebunit puțin. O percep, el un alcoolist notoriu. O percep după cabana asta improvizată că stă așa, cum să spun, stă pe vine cu picioarele strânse sub ea, copilul doarme pe genunchii ei, cum stă ea așa strânsă de ea. E, cum să spun, și tot face niște desene, ca niște hieroglife
în pământ și e ca și când câteodată se uită ca și când cineva ar fi lângă ea și vorbește și șoptește și vorbește și șoptește, știi? După care o văd că face puțin ochii mari și se duce și trasează cu bățul ăla care desena hierogrife, de jur împrejurul cabanei desenează un cerc. Și se dă afară și văd că cam la vreo 1,5 metri desenează cât o hierogrifă din asta. Am cerut să văd ce înseamnă, nu mi se arată. Dar e ca și când îi invocă un blestem. E ca și când, cum să spun, deși pare nebună, ea de fapt canalizează acum. Asta mă gândesc. Cu cine? Vezi pe cine canalizează, cu cine a intrat în comuniune? Nu mi-arată momentan. Nu mi-arată. Îmi arată doar că a invocat blestem, a invocat demoni, spune spiritul meu, mai mulți demoni, pentru a se răzbuna atât pe mama ei, atât pe partenerul care a violat-o la început și a lăsat-o însărcinată, cât mai ales pe ăsta, pentru că frica ei cea mare e că dacă, de fapt, frica, cum să spun eu, din punctul ei de vedere, dacă ăsta ar muri, ea ar rămâne liniștită copilul acolo. Cu câte vieți în urmă se întâmplă asta, Maria? De aici, în jos, în spate. Nu precedenta, următoarea. A treia cu viață. Două, da? Așa. Bine. E clar ce tipuri de emoții a acumulat acolo. O să vedem câtă energie are. Nu s-a terminat și nici nu-mi dă voie să plec, pentru că la un moment dat copilul are undeva la 9 luni, un an, maxim 1 an și jumătate, nu stă în fund, nu merge. Ți-am zis, disperarea ei e maximă, deci ea nu lasă copilul jos din brațe absolut deloc. În momentul când trece prin fața ușii la cabana asta, percep că lângă un pom ea tot vede groapa, pentru că bărbatul ăsta tot sapă groapa, din ce în ce o face mai mare, adică ceva de genul cum am prins copilul, l-a aruncat acolo și, adică așa îmi dă de înțeles. Iar pe ea, cum să spun, percep că e ca și când prinde și mai multă ură, și mai multă ură, și mai multă ură și văd că la un moment dat îl omoară. Deci la un moment dat nu mai poate să țină copilul, îl lasă jos puțin ca să poată să-și facă nevoile și îl percep că el se repede în copil să-i rupă piciorul și chiar văd că îi rupe piciorul acum îl smulge și în momentul ăla o percep că are un băț în mână ascuțit, este fix bățul cu care a făcut hieroglifele și sare în ceafa lui și îi bagă de foarte multe ori băța la gât și îl omoară și o percep că și își lasă copilul în patul ăsta improvizat, se duce și mărește fix groapa care el o să pase pentru copil, o mărește în groapa acolo, o astupă, percep că pune, ca și când ar pune gazon să nu se vadă, aduce iarbă multă și plantează acolo ca să nu se vadă și în felul ăsta scapă de el. Mai vrea să-ți arate ceva acolo? Asta a fost foarte important. Cine e bărbatul pe care l-a îngropat partener. Acolo în viața asta? Actualul sau fost? Actualul partener. Actualul. Bine. Hai să ne întoarcem mai... Nu, uite-te câtă energie avea când a plecat. Mama de acolo e actuala mamă. Da. Pe cine mai regăsești? Copilul? Tatăl de acolo e actualul tată. Copilul de acolo este actualul ei copil. Bine. Hai să ne întoarcem aici să vedem câtă energie a sufletului are ea aici și acum. 25. Da. Câte vieți a avut Petra? 932. De unde a venit?
Îmi arată ceva de genul Sirius, dar nu mi-arată A, B, nimic. Care? Bun. Dar de ce a venit, mai știe? Mai păstrează pe undeva prin memorie? Nu. Nu. Nu află Bun. nimic. Când o apărea spiritul, vom afla mai multe. Spiritul ei este acolo, dar nu comunică. Nu. Bine. Acum, eu zic că are destule contracte și grele. Hai să chemăm Ana să dai comandă. Să chem toate entitățile pe care le-ai cunoscut și cu care ai încheiat contracte, să vedem de ce a trebuit să suferi atâta, de ce a trebuit să experimentezi, cu cine ai făcut contracte, înțelegeri, cine te-a păcălit, cine te-a împins să faci astfel de experiențe ca să acumulezi așa niște emoții grele. Și când număr până la 3, Ana, în gândul tău chem toate entitățile, cu toate contractele pe care le-ai făcut de când ai venit pe pământ să experimentezi, cu toate punctele și subpunctele, copiile, hologramele, amprentele. Acum, să vină toți în fața voastră când număr până la 3. 1, 2, 3. Acum sunt aici, acum în fața voastră. Toți. Să începem cu gardianul principal, invocat atunci. Au mai colaborat într-o viață, se cunosc. Să continuăm cu 7 reptilieni. Ăștia au contracte pe ei prin gradele pe care le-a inițierile făcute. Excedarea energiei, atât a ei cât și a celor care adică ea i-a primit. Care au învățat. Păi cu reptilienii ăștia 7 i-a conectat în viața asta? Sau era deja și i-a regăsit acum? Sunt în viața asta? Ăștia. Da, sunt luați prin inițieri, sunt acceptați prin inițieri, cu contract la nivel subtil făcut, pe cedarea energiei atât a ei cât și a clienților cu care lucrează prin ea. Iahve, Dracos și primul om. E expirat contractul șederii Matrix. Celălalt contract este pe suferință. La Dracos percep lipsă de comunicare, stagnare, obediență, amânare, confuzie. La Iahve regăsesc îngenunchiere, abstinență, absență, sclavie, mohorâre, constrângere. Da. Dar la Dracos, la primul om și la Iahve sunt foarte vechi contractele astea, de la început, aș spune. Iar cel care a băgat-o în Matrix-ul ăsta este Dracos. Care ce a făcut? A răpit-o. Atunci când a fost răpită și violată? Nu. A răpit-o și a adus-o în Matrix. De aceea nici n-am știut să spun, pentru că nu-mi dă nicio informație. Intenția ei nu a fost să vină aici. Da? Așa se pare. Deci a fost răpită și a adusă pe Matrix. Exact. Mai vedem. Pe măsură ce, după ce se ar contractele, mai citim din câmpuri ce mai... Asta mi-a zis spiritul meu. Bine. Spun ceva? Da, spune, Ana. Referitor la reptilieni, m-au auzit? Da. Făcând un protocol de Remon Grace pentru mine, de curățare,
în momentul când am spus că curăț reptilienii, am văzut, dar nu știam dacă e realitate sau... Ok, ai perceput, da? Am perceput într-o Asta vrei să ne spui. poemire, da, că erau mai mulți reptilieni, nu știu, 7, 9, nu-mi dau seama, nu știu, dar toți erau alb-negru și mergeau, cel mai mare era în față și pe urmă erau toți mai mici și mergeau pe poienițe pe lângă pădure, în momentul când i-a spus pe Elin să scot din câmpul meu. Da. Ăștia te-au și atacat de foarte multe ori. Și a atacat. Da. Atât nu știu. Așa. Bun, ăștia sunt toți, da? Da. Câte contracte ai zis că sunt sau nu te-am întrebat? Nu m-ai întrebat câte sunt. Sunt 7 la ăștia, 1 la primul, 1 la Dracos și 1 la Iahve. Gardianul e invocat, nu are contract. Da. Bun. Hai să facem, Ana, îți imaginezi un foc purificator lângă tine, pe frecvență corespunzătoare, pentru a arde toate contractele. Acum, pentru totdeauna, să scăpăm de acești sabotori. Și toate contractele vor arde acum, acolo, pentru totdeauna. Cât număr până la 3, tu urmărești cum toate contractele aceste entități le aruncă în focul purificator. 1, 2, 3. Și observi cum absolut toate contractele cu copiile, sub punctele, sub hologramele, toate se ard. Pentru totdeauna, din scoarță în scoarță, toate. Da. A mai rămas cineva? Gardianul. Gardianul. Și 2 reptilieni care sunt așa. Și pe accepturi. Vrei să mai continui colaborarea cu reptilienii, Ana? Nu. Acum, decizi că refuzi să mai colaborezi cu ei de acum încolo, refuzi să transmiți mai departe copiilor, nepoților, colaborarea cu ei, refuzi să mai apelezi vreodată la ei și că anulezi toate înțelegerile cu ei, curezi toate câmpurile, ștergi toate amprentele, transformi tot ce ai gândit, ce ai vorbit, referitor la aceste proceduri, aceste obiceiuri prin care tu îi invocai și simboluri și așa mai departe. Transmiți și clienților tăi, dacă ai lucrat pentru ei cumva, că anulezi și de la ei toate aceste simboluri și proceduri pe care le-ai făcut lor și ai hrănit aceste entități. Le transmiți și lor informația să se deconecteze de tot și de toate. Asta e când ori primi-o sau ce ori primi. Și îi trimiți pe acești reptilieni, pe acești, cum se cheamă, Maria? Reptilieni, da. Gardian, da, Nu. gardian reptilieni. Stai. Reptilieni, la ei zice. Sunt și, dar acum noi ne referim la reptilieni, dar este valabil și pentru gardian. Asta mă gândesc, și gardieni și reptilieni să plece, că îi invocăm pentru toți odată, că e valabilă formula pentru ambele categorii. Așa că refuz să mai colaborezi. Îi revocăm. Îi evocăm, nu îi invocăm. Îi revocăm, am zis. Revocăm toate aceste proceduri, conexiuni. Așa anulăm, decreăm, destructurăm, Ana, pentru totdeauna și îi trimiți acum de unde au venit, le mulțumești pentru colaborare și cu fermitate și convingere le spui că refuz să mai colaboreze cu ei. Din acest moment îi trimiți de unde au venit și cât număr până la 3, toți vor pleca, iar câmpul tot și toate cordoanele din toate direcțiile pe unde ai trimis se vor curăța acum pentru totdeauna. 1, 2, 3.
înapoi acasă de unde ați venit. Refuzi să mai colaborezi cu ei de acum încolo. Ai tăiat și ai șters orice cordon cu ei. Orice urmă, orice amprentă, pentru totdeauna. Da. Ok. Hai să mergem la scanare, acum că am făcut ce până aici ce a fost nevoie. Permite corpului tău, Ana, să-ți deschizi și câmpurile, și câmpul mental, emoțional, să se poată citi toate informațiile pe care tu ești pregătită să le înțelegi, să le transformi, să le decreezi, să le anihilezi, astfel încât să recuperezi libertatea, puterea și toată energia, ca să le poată citi Amalia Vedea. 3 sigilii importante. Așa. Unul pe chakra gâtului. Asta o împiedică să comunice. Asta îi provoacă frica că deranjează, frica că supără, frica să vorbească tot ce simte, tot ce trebuie să vorbească. Unul pe chakra inimii. Asta o împiedică să simtă iubire, o împiedică să iubească, adică ea iubește cu frică, dar totodată îi menține foarte mult atașamentul de manipulatori, atașamentul de oameni toxici, și aici îmi include inclusiv părinții, care la fel sunt foarte toxici. Iar al treilea sigiliu îl regăsesc între chakra rădăcină și chakra sacrală, da. Asta îi împiedică o relație sexuală ok, îi provoacă probleme hormonale și o împiedică foarte mult pe materic. O stagnează, o ține pe loc. Nici mai mult, nici mai puțin. Rămâne fix așa. Și așa, faptul că s-a ridicat până acum, s-a ridicat cu mare greutate. Larve astrale foarte multe pe spate. Foarte multe cordoane regăsesc ale entităților care s-au hrănit din ea, din centrii energetici pe spate, din fiecare în parte, ca și când îți cordoanele acolo, care entitate vrea, vine, se conectează la cordon, mănâncă și pleacă. De acolo și senzația asta a ei câteodată că obosește foarte rău, că se sufocă foarte mult, că transpiră foarte mult. De acolo și senzația aia că ar vrea să stea în pat, pitită sub plapumă, să n-audă, să nu vadă, să nu o deranjeze nimeni. Da. Asta după chakra, dintre chakra rădăcină și chakra sacrală, percep că e ca și când îi amplifică rușinea sexuală, îi inhibă pofta sexuală. Totodată îi amplifică foarte mult, văd, și frica de viață, frica să ia decizii, frica de stabilitate, frica să fie pe picioarele ei. Spiritul meu văd că îi curăță foarte mulți paraziți astral după mână, după mâini, după ambele mâini, în special la încheieturi, foarte mulți paraziți astrali. Foarte multe larve astrale la ambii sâni. Nu știu să-ți fac diferența că la stângul e mai mult sau că la dreptul e mai puțin. Din punctul meu de vedere e aceeași chestie. E ca și când i s-a renegat maternitatea de foarte multe ori. E ca și când nu s-a simțit suficient mamă. E, cum să spun, e ca și când a refuzat să dea viață, tot aud. A refuzat să dea viață și a păstrat memoria aia celor, tocmai de aceea și copilul nu a acceptat sânul. Foarte multă mânie
foarte multă mânie și ură. Mânie. Da, și ură. Și în ficatul ei, și în pancreasul ei, și în inima ei. Foarte multe meridiane blocate, în special vasul guvernator, care e meridianul principal. Foarte mult în energie feminină, dar e cum să spun, foarte multă nevoie de răzbunare, iar văd că îi scoate, foarte multă vinovăție, foarte multă confuzie îi scoate, n-aș ști să spun predominant de unde, că e aceeași culoare o scoate după peste tot. După peste tot. E ca și când n-a mai avut loc mânia în ficat, s-a depozitat și în stomac. N-a mai avut loc în stomac, s-a depozitat și în intestinul subțire. N-a mai avut loc acolo, s-a depozitat până și în cap. Până și în cap văd că e depozitată peste tot. Și frica, și vinovăția, și nevoia de a se impune. E un amalgam de emoții destructive groase la ea. Mai peste tot. Și mai peste tot. Exact, da. Exact, peste tot. Dar cum să spun, e o contradicție totodată între ele, pentru că are, uite, de exemplu, acum mai scoate timiditatea după peste tot, dar totodată îi scoate și nevoia de a lupta, nevoia de a provoca suferința care a simțit-o ea și celor care i-au provocat suferință, știi? Și în felul ăsta Da, ea stagnează. Asta îi provocau implanturile. Bun, scoatem și aceste emoții, și aceste energii, și aceste influențe cu orice amprenta lor. Scoatem pentru totdeauna de oriunde s-ar afla, oricât de adânc și ascuns ar fi. Acum Ana alege să le elibereze, să le arunce în focul purificator, să le transforme ori în afara ei, ori pe loc în interiorul ei. Dar cred că nu prea poate, o să le scoată afară, acum pentru totdeauna, să-și recupereze energia curată de la aceste emoții, purificată. Peste ochi, la fel văd că îi scoate ca un fel de ceață, dar este o ceață care o împiedică să vadă realitatea lucrurilor necesare pentru ea. O împiedică să vadă dreptatea ei. Al treilea ochi la fel, tot așa, e stagnant. Vede cu el, dar vede prin ceață. Dezechilibru, chakra coroană, chakra gâtului, chakra inimii, chakra rădăcină. Mari dezechilibre. Piciorul stâng. Foarte multe semidecizii care a vrut să le ia la nivel mental, ca și când le-a dat la picioare. E ca și când i s-au pietrificat pe piciorul stâng. Dreptul e ok, mai percep două avorturi, îi percep. Dar unul dintre ele îl percep mai vechi, dacă pot să spun așa. Dacă le ating, ăsta care pare mai vechi, nu e din viața asta. Nu văd niciun copil în câmpul ei. Și tristețe, atât în rinichi, foarte multă tristețe, cât și în plămân. Multă tristețe. Frica de schimbare, la fel peste tot. Indecizia îi o scoate după peste tot, așa, din vârful capului până inclusiv la picioare. Îi scoate așa ca un fel de umbră, sub diferite culori, niciuna foarte deschisă.
Ce mi se pare interesant este că i-a scos umilința și rușinea de 4 ori până acum numărat de mine. În Se întorc straturi. înapoi sau erau ascunse? Erau multe. Foarte multe. De fiecare dată când a simțit o rușine, e ca și când a simțit-o până la capăt și s-a transformat rușinea aia într-o foiță de ceapă de jur împrejurul ei. După aceea a simțit, a venit altă emoție, la fel, a somatizat-o și pe aia, după aceea iar a simțit rușine, iar s-a somatizat, iar frică, iar s-a somatizat, iar umilință, iar s-a somatizat, adică nu... Pe straturi, așa. Exact, nu e câte puțin din fiecare, sau să zici că sunt câteva straturi și gata, la ea sunt straturi, straturi, straturi. Asta spune spiritul meu, e că emoțiile astea le-a simțit și le-a trăit profund și n-a știut cum să le alchimizeze ca să poată să le transforme, să rămână măcar anumite amprente din ele. În mod normal, zice, noi trebuie să învățăm să simțim emoția, să o conștientizăm și să o transformăm, să rămânem doar cu învățătura de minte, după care să o transformăm. Dar neapărat să iertăm și să acceptăm, ca să putem transforma. Să ne acceptăm trecutul, experiențele pe care le-am avut, că dacă le ținem minte și trăim în senzația și în gândul ăla, nu prea putem să le transformăm. Da, corect spune, dar măcar să le acceptăm dacă de iertat durează timp până iertăm. Zice că iertarea, spiritul meu zice, am stat suficient timp lângă tine, lângă mine. Zice, și am putut să conștientizez până și eu că iertarea e ușor de spus din gură, dar este foarte greu de făcut. Păi da, aici e problema noastră. Dar mult mai repede că îi găsim vinovați pe alții sau ne găsim vinovați pe noi și nu conștientizăm că suntem experiențe, ci imediat ne găsim vina, știi? Ne considerăm vinovați pe noi. Dar mult mai repede zice că ne putem ajuta de acceptare. În momentul când accepti trecutul, mult mai ușor vine iertarea după aceea. Dar când nici nu accepti, nici nu ierți, e dezastru. Nu-i mai scoate nimic. Ia vezi rezistența la schimbare? Poate să-l scoate acum? A scos-o, da? Da. De 2 ori chiar. Bine. Bun. Fricile toate, vinovățiile, neputința, ia să vedem ce mai avem neputința aici. Și îndoiala. Pentru ea, ei mai scoate. Îndoiala, da. Amânarea o scoate. Frica de a-i face ce-i place, nu are curajul să facă asta, lipsa de curaj, de încredere în ea. Îi lipsește voința. Regret că a făcut ce nu trebuie. Da, să-și o recupereze imediat. Neputința. Da. Neacceptarea. Peste tot. Neliniștea iar. Suferință pe toate planurile, sacrificiu, vinovăție, am zis, de boală, de durere. Sacrificiul îl mai scoate acum. Și nevoia de suferință, la fel, o scoate după peste tot. Și îmi pune bară. Bun. Mergem mai departe atunci. Vezi dacă mai are ceva de curățat, dacă nu mergem la liniile de potențial. Nu-i mai percep. Vezi emisferele cerebrale să se echilibreze. Nu sunt bine, în ghilimele, nu sunt dezechilibrate. Nu sunt dezechilibrate, mă refer ca și așezământ, adică de obicei le vezi una mai mare, una mai mică sau în lateral. La ea pe același palier, cum am poziționate pe același palier. Dar sunt foarte umflate. Sunt foarte inflamate. Să curățăm undele de formă, să scoatem toată inflamația, toate amprentele nemulțumirilor. Cum se cheamă asta? Da.
și-a ascuns, și-a anihilat, Timiditatea? a vrut să-și... Nu, ea, multe emoții, multe trăiri și de asta cred că i s-au umflat. I s-au inhibat toate emoțiile. Da. Să eliberăm acolo, da. Să eliberăm emisferele de toate aceste emoții inhibate acolo, care au dus la inflamarea zonei, energetic vorbind. Și să mergem la liniile de potențial de suferință, să-i curățăm și toate aceste linii, toate emoțiile, toate amprentele înregistrate acolo, sub influența oricui, oricând, să curețe tot, destructurăm, eliberăm, transformăm toate aceste energie. Ana, și ți propui acum să-ți stabilești pe această linie de potențial de experiență, noua energie. Ce ți-ai propus tu? Serviciu potrivit, partenerul potrivit, înțelegere cu fiica ta, armonie în familie, la serviciu și cu toate persoanele din jurul tău. Desigur, sănătate perfectă, totală și permanentă a corpului fizic și energetic, inclusiv mental. Și vezi, Amalia, dacă și-a reușit să... Pe stagnare și pe abuzuri a avut foarte multe linii de potențial. Egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare. Da, asta face spiritul meu acum. Eu mă uit pe linia asta de potențial pentru că o percep foarte hai să spunem indecisă, nu neapărat confuză. E ca și când se teme. Nu știe ce să aleagă, nu știe ce să facă. Se teme de variante de astea, da. O mai lăsăm puțin. Bun. O mai lăsăm puțin și acum că, uite, mă uit pe punctele ei, insistă Amalia la botez pe care l-a făcut la Penticostali, toate legăturile, toate ceremoniile care s-au făcut acolo, cu primii doi soți de botez, ale fiicei, de căsătorie 2 și cam atâta. Da. Să destructureze tot. Da. E aceeași pălărie cu aceeași mărie cu altă pălărie, mă scuzi. Păi da, tot Iahve, nu? Da, tot Iahve a venit. Ok. Da, i-a cam pierdut zâmbetul după buze când a făcut chestia asta. Cui? Lui Iahve. Gata. Foarte bine. Spiritul ei pe aproape? Este. Foarte multă energie i-a venit înapoi când am revocat botezurile. Și anulat botezurile și cununiile. De-aia și pieri zâmbetul după buze. Am văzut că i s-a întors foarte multă energie înapoi către ea. Spiritul ei este aici, dar eu am nevoie la baie. Bun. Oprește un pic și te duci, Amalia. Sigur că da. 3, 2, 1. Te-ai deconectat de tot și de toate și te ocupi de tine și când te întorci, spui. Oricum imaginea ta e blocată. Ana, cum te simți? Mă auzi, Ana? Da, vă aud. Liniștită, așa. Emoționată. Simt fluxul de energie, cum se mișcă în corp. Mâinile... Cum se lucrează, simți, da? Da, le simt când reci, când calde. Iarăși simt Permite. O ușoară durere, dar și furnicături. În ambii și? Furnicături. Aha, în ambii?
În ambii. N-am auzit ce. Furnicături. Nu, în ambii sâni simt furnicături. Am înțeles, da. O Permite corpului tău să eliberezi. Spune. Da, eliberez. Astăzi se întrerupe cam mult Skype-ul ăsta. Dacă vrei să repeți ce ai zis ultima oară. Am spus că eliberez toate emoțiile și toate energiile negative care sunt și m-au ținut până acum blocate. Și simți că te-ai eliberat, da? Zici? Da, simt. Simt că m-am eliberat. Așa, repezi și în gândul tău, doresc să las corpul să scoată afară, să transforme, să elibereze de tot ce a fost rău și neplăcut și nebenefic pentru mine. Așa, unde am rămas? L-a chemat, hai să vedem, și-a recuperat energia, spiritul, ai zis că e acolo, încă n-a intrat în comunicare cu ea. Cheamă-l, Ana, în gândul tău să fie prezent și de acum încolo, să fie prezent de acum încolo și să că te-ai iertat, te-ai acceptat, spune că îl iubești, că dorești să fii alături, să-ți fii alături, înțelegi că e singurul care te iubește și te poate ajuta, te poate susține, îți poate da răspunsuri la toate întrebările, îmbrățișează-l, îți imaginezi cum îl mângâi, îl îmbrățișezi și îți dorești, îi spui că vrei să colaborezi cu el de acum încolo. Bine, mai avem de chemat persoanele din prezent, să taie cordoanele cu ele și să vină fiica, cei 2-3 bărbați din viața ei, părinții, frații 5, frați, surori, așa. Au venit foarte și mulți vrea să colegi. Așa. Acum ea vrea să știe. Nu, hai că nu i-am reușit să-i dăm răspuns atunci, că acum cred că are câmpurile mai transparente. Care este misiunea ei pe pământ, zice? N-are misiune pe pământ. Pentru că nu avem. Dar deci, zici că a fost răpită și... Da, corect. Cu partenerul am văzut că are relație karmică. Și cu părinții. Așa, cu fiica și cu părinții. Inclusiv cu fiica, în ghilimele, e karmică, dar nu este karmică, este de susținere între ele două. Dar uite că și cu sora, zice, cu care locuiește în aceeași curte, simte că nu poate comunica cu ea. Dar nu comunică cu nimeni. Când ajunge acasă, o ia durerea de cap. Da, pentru că a fost exclusă din familie, inclusiv din viața aceea, a fost exclusă din familie și ea se simte în continuare exclusă din familie. Se simte ca un fel de paria în familie, nu se simte înțeleasă, nu se simte iubită, nu simte că face parte din familia aia. E o discrepanță totală între ea și toți. Restul familiei. Am înțeles. Din viața aia se trage? Din mai multe vieți. Din mai multe vieți. A avut relații karmice cu soțul mai multe vieți, zici? Nu cu soțul. Întâlniri cu soțul în mai multe vieți? Cu toți 3 s-au întâlnit, dar nu soțul, actual partener. E foarte karmic. Cu actualul partener. S-a întâlnit mai des cu el, zici. Este abuzatorul, manipulatorul din viața respectivă. Da. Compatibilitatea acum cu el, cât este Amaria? 13. Partenerul actual. 13, bun. Așa, ce mai vrea să știe? În 2 vise. A visat că avea un corp ca o păpușă mare, de la bust în sus, organică, și avea multe cristale, le aranja în interior împreună cu fiica ei actuală. E o semnificație de lucrurile care ar trebui să le facă împreună cu fiica ei. Practic i-a arătat câte lucruri minunate poate să realizeze alături de fiica ei. Ea a fost atrasă de actualul partener
înțeleg pe cordonul ăla care era foarte accentuat și n-au avut încotro și s-au atras. Nu că avea ea nevoie de el, nu? Dar nu are absolut deloc nevoie de actualul partener. Este Yes. foarte karmic și ea poate să încheie ciclul ăsta karmic. Dar, cum să spun... Acum că s-a curățat. Exact. Poate să o încheie, de ea depinde dacă o continuă sau nu, de ea depinde cum vede lucrurile, doar că tot ce este nemulțumire între ei din viața respectivă se trage. Bun. În alt vis zice că acasă la părinți, dintr-un copac s-a despicat în două și a început să curgă apa în sus cu presiune care o stropea ca un duș. Ce a vrut să-i transmită? Îi arăta că trebuie să plece, îi arăta că trebuie să-și ia decizii pentru ea, îi arăta, spun pe înțelesul meu, un copac uscat, cum e ea, dacă se împarte în două, poate să iasă viață. Ceva de genul, să dea uscăciunile deoparte ca să lase viața, să lase să înflorească, să lase să curgă precum apa. Să țâșnească, da, energia din ea. Stropii ăia pe față e ca și când îi dădea flash-uri că e timpul să se trezească, că e timpul să facă ceva cu ea, să facă ceva pentru viața ei, să ia atitudine, spune spiritul ei. Ca o energie hrănitoare care să o trezească la realitate. Bun. De ce mi-am luat misiunea de a-l ajuta pe tatăl fiicei mele să se lase de alcool pentru o perioadă, dar am reușit doar pentru scurt timp? Pentru că a fost karmic și cu el. Este cel care a lăsat-o însărcinată în viața respectivă, tatăl ei, acum că a adus vorba. Tatăl fiicei ei, adică soțul trecut. Fiica mea are probleme cu spatele sciatică, gâtul o doare, sensibilitate la vânt. În realitate, fiica ei este foarte nemulțumită de ceea ce simte și primește energetic de la mama ei. E ca și când îi arată preluat din câmpul mamei? Da, și e ca și când îi arată mamei cât de rigidă e mama. E ceva de genul, dacă mama nu le-a simțit, s-au transmis fetei și fata ei le arată doar că ea nu vrea să le vadă. Bineînțeles că are foarte multe programe și fata de la mamă, dacă n-aș spune 3 sferturi. Dar au un atașament, cum să spun, în realitate ele se iubesc extraordinar de mult și parcă în subtil ambele plâng una fără alta, mai ales că sunt împiedicate, adică percep că sunt ținute la distanță, percep că se încearcă, cum îi zice, separarea lor una de cealaltă, iar chestia asta le provoacă și mai multe suferințe în fizic. E ca și când ele trebuie să fie unite. Și fetei de asemenea, da. Exact. Dar cu siguranță fata are durere și la picioare. La unul dintre picioare sau cu unul dintre picioare, fata sigur are probleme, pentru că și în energetic parcă o văd cu amprenta aia de cum a prins-o bărbatul respectiv în viața respectivă de picior și a rupt piciorul, știi? Adică parcă o văd așa are o chestie la picior. Sensibilitate, da. Dacă percep bine... Pot să spun, o dor genunchii pe fiica mea, are probleme cu picioarele, în sensul că o dor genunchii foarte tare. Da. De asemenea și pe partenerul ei, îl doare. Deci îl doare piciorul stâng, genunchiul, încheietura, talpa de vreo 2 ani. Durerea nu dispare, se mută din loc în loc. Ar trebui să-l doară și gâtul de la înjunghierile ei pe partener. Da, l-o dorea, da. Bine, deci astea sunt motivele vieții de atunci, da? Și probabil că în multe vieți s-au mai repetat multe experiențe neplăcute și traume.
Iată, trebuia să spui acum, îți dorești o casă, un loc al tău, să nu mai depinzi de alții, să ai suficienți bani ca să te întreții, să nu mai fii obligată să stai cu vreun partener. Eliminarea traumei abuzului primei experiențe sexuale. Cine a fost manipulatorul de atunci, Amalia, dacă poți să ne spui? Un reptilian. Reptilian. Mhm. La prima inițiere Reiki am simțit o lovitură pe cotul stâng. Ce a fost și cine a fost? Reptilian. Să se anuleze toate inițierile Reiki, s-au făcut, cred că deja. Da. Reconnecting Healing. Ia vezi acolo ce s-a întâmplat, cu cine s-a mai conectat. Și cu aceeași. Cu aceiași. Au urmărit-o, au venit, au mai impulsionat-o un pic. Fiica de a spune ce gândesc, astea le-am găsit. Curăța. Bun, hai că am ajuns la ultima parte. Cu vederea înțeles de unde vine. Hai să vedem acum ce am zis, ce urmează. Curățarea cordoanelor cu cei actuali în viață. Cordoanele în timp ce am spus chestiile astea. Bun, a tăiat și le-a și nu tăiat? Le-a tăiat. Nu le-a tăiat. Așteaptă. Bine, să le transmită informații, toate câte a aflat ea până acum și în sesiunea, inclusiv în sesiunea de acum. În sesiunea, da, singura de fapt sesiune pe care a făcut-o, nu. Să-și caute spiritul, să-și caute în sufletul lor, să afle adevărul, să obțină libertatea, puterea, toată energia, toți, ca să-și trăiască viața așa cum își doresc și să taie toate cordoanele cu toate persoanele. Să ierte, să-i accepte și să-i elibereze pe toți acum, înțelegând ea, acum ajunsă la această înțelepciune că e bine să-i accepte, să-și accepte experiențele așa cum au fost, pentru că vinovăție nu există, ca să se poată deconecta și elibera pe toți acum, pentru totdeauna. Și a tăiat toate cordoanele, continuăm cu transgeneraționalul. Da. Părinții mi-atrage atenția. Sunt vii părinții ei. Deci, sunt vii. Deci nu văd decedați bunici, străbunici, mă rog, cei din trecutul îndepărtat, să vină toți, să faci și procesul de... Îmi cer scuze, am mai avut încă 2 frați care sunt decedați. Unul a decedat când avea 6 ani în accident de mașină și primul născut al mamei mele, când avea 6 săptămâni. În total am fost 8. Frați zici? Da. Frați. Frații decedați 2? Da. Bun, cheamă-i să vină acum, că vrei să-ți faci procesul de iertare, acceptare cu ei și eliberare și transmis pe cordoanele tuturor că dorești acum și aici să ierți, să facă și ei la fel, îi accepti, îi eliberezi, cureți toate câmpurile, toate cordoanele pe unde ai trecut, prin toate familiile cu care te-ai întâlnit și în trecut, toți care nu mai sunt în viață acum, să-și caute în adâncul sufletului lor, să-și strige spiritul, să colaboreze, să comunice, să se ajute doar cu părțile lor în care e bine să aibă încredere totală și transmitere toată informația pe care tu ai aflat-o până în clipa de față, îi eliberezi și ai încredere în ei și în tine, îi accepti acum și îi eliberezi pentru totdeauna și tai cordoanele. Hai să chemăm spiritul. A venit spiritul, Ana, l-ai simțit? Ia, spune-i să te atingă pe undeva pe corp ca să-l percepi și spune-ne dacă reușești să-l simți. Spune-i că-l iubești, că vrei să rămâi cu el, că vrei să schimbi viața, să trăiești tu frumos, în armonie, în iubire, să poți să faci ce vrei, să poți să ai casa ta, serviciu bun. Apropo, să te uiți la compatibilitatea cu serviciu, Amalia, că mai aveam vreo câteva puncte.
68. Că-ți dorești un serviciu bun, bine plătit? Da. Să te sprijine să se vindece corpul fizic, emoțional, energetic, tot. În totalitate, în rândul în care acceptă și poate să o facă. Așa. Așa, cu părinții ai făcut-o. Așa, bun. Deci s-au atins toate. Că vrei să fii mulțumită de tine și să elimini orice convingere că nu ești suficient de bună, da, uite și punctul ăsta e important. Elimini acum toate amprentele și convingerile tale, programele nebenefice. Dacă mai sunt ascunse pe undeva, oriunde în corpul tău energetic, fizic, mental, să iasă acum pentru totdeauna. Și spune-ne dacă ai perceput spiritul, dacă nu merge mai departe. Am simțit-o să vină, dar nu știu dacă a fost sau n-a fost. În tot corpul. Da, în tot corpul. Bine, să ai încredere în tine. Dacă ai simțit, înseamnă că ți-a transmis căldura. Hai să facem și conexiunea cu energia pură a Pământului din centrul tălpilor tale. Ana, îți imaginezi 2 fascicule de energie pură. Cum le vezi? Le percepi, Ana? Sunt groase, sunt subțiri, ce culoare au? Nu foarte groase, albe. Foarte bine. Ia dă-le comandă să se îngroașe, să devină puternice, luminoase și să crească în adâncime până atinge energia pură a Pământului. 1, 2, 3. Și acum ai îmbrățișat Pământul cu totul, cu iubire, cu mulțumire, cu recunoștință. Mulțumești pentru că te-a susținut până acum. Și dorești să ai încredere în tine, să te susțină în continuare. Și te încași cu această frecvență a Pământului până în creștetul capului. Și îți umpli toate locurile rămase după curățare, toate câmpurile tale, toate celulele tale. Și până în creștetul capului, de unde țâșnește un alt fascicul de energie, către sursa pură și conștiința universală de unde tu ai apărut. Ai venit pentru prima oară în experimentare în univers și te vezi strălucitoare, Ana, și îți cauți matricea originală care te îmbracă într-o energie pură, strălucitoare și mare, care conține și îți amintește de toate calitățile tale, toate valorile tale, toată puterea ta, toată libertatea ta, iubirea, voința, încrederea în tine, siguranța. Și te întorci în interiorul tău cu toate aceste valori și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și integrarea celor 3 părți, suflet, spirit, minte. Inima. Maria. Bine. Extinzi energia asta frumoasă, mare și puternică, Ana, către câmpurile tale și dai comandă să se curețe orice amprentă a trecutului neplăcut, orice influență și că refuzi să mai primești prin câmpurile tale orice perturbare, orice gând urât, orice influență de a te destabiliza. Ștergi orice amprentă, câmpurile tale se restabilizează după mărime, formă, culoare, distanță și constituie protecția ta permanentă și totală de acum încolo. Îți vei aminti să-i dai această comandă pentru protecția ta sigură și corectă a ta. Extinzi către casă și curezi casa și locul unde lucrezi și ce mai ai, ca mașină Nu și îi tot ce ai curăță mai zis. toată casa. Îi curăță doar locul unde își desfășoară Locul că activitatea. ea stă la Da, și închide un partenerul portal ei, da. Al ei? al ei. Bun. Dacă îl închide, înseamnă că e al ei, corect. Îi curăță mașina. Așa. Da,
E puțin ciudățel aici că jumătate din ea e o curăță. Nu-i aparține? Nu Sau știu, nu știu nimic, mai nu știu merge dacă mi-a zis de cineva cu mașină. ea? Mașina? Da. Mașina o mai conduce și partenerul meu când și când și a fost E cumpărată pe numele tău? Ai actele? Este pe numele meu, am actele pe numele meu, dar a fost cumpărată de el, din banii lui. Nu contează, important e că Ah, e de pe asta a numele văzut tău. Amalia. Mhm. Dar o Da. curăță pe jumătate, deci se vede că o conduce și el. Da. Bun. Ați curățat toate spațiile, toate obiecte cu înaltă frecvență, uniformizezi, echilibrezi și implementezi acum noua ta energie și ai uitat, ai șters tot trecutul tău traumatizant, de oriunde, de oricând, refuzi să-l mai accesezi de acum încolo. Ana, și mergem la robinetul abundenței, în câmpul ei, să vedem de ce are nevoie ca să-i crească fluxul. Care-i flux? Oh, n-are? Picură. Ce-i recomandă spiritul ca să lărgească robinetul abundenței? Atitudine. Încredere în ea. Pus piciorul în prag. Așa. Personalitate. Să ai Vorbit personalitate, cum spunem ceea noi. ce trebuie. Spus ceea ce trebuie. Luat atitudine, luat atitudine, luat atitudine. Exact chestia asta o spune. De-aia aveți o gură, de-aia aveți voce. Trebuie să vorbiți. Da, e foarte autoritar, știi? Schimbi locul, schimbi norocul. Schimbi locul, schimbi Cine norocul. zice asta? Spiritul ei. Spiritul ei? Da. Încrederea în tine. Repetă, încredere. Vreau să... De acum încolo am încredere în mine. Și știu ce vreau și mă impun în fața tuturor. Nu-i mai las să mă calce în picioare. Refuz să le mai permit să-mi pătrundă în câmpurile mele. Da? Altceva, Amalia? Spiritul ei, nu, tot o ține lunga una și bună pe asta. Mi-a spus ce înseamnă. Nu o să o spun pentru că Eu spui ei personal sau nu eu spui nici ei? Nu eu spun nici ei, pentru că este... ea trebuie să facă alegeri, ea trebuie să ia atitudine, doar că el insistă foarte mult, schimbi locul, schimbi norocul. Schimbi locul, schimbi norocul. Da, asta auzeai tu înainte de sesiunea asta. Exact, schimbi locul, schimbi norocul. Adică deci parcă are mare nevoie. E fixat, e ca o placă și e din ce în ce mai aspru, din ce în ce mai impunător. Mi-a explicat ce înseamnă, mi-a arătat ce înseamnă, dar de ea depinde chestia asta. Nu-mi dă voie să influențez. Da, a înțeles și ea, cred. Bun, să reflecteze, să lasă să așeze energia de metabolizare și după aia să ia decizii, știa ce are de făcut. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 69%. Metabolizare? Mai ai de lucrat cu mintea? 19 zile. 19 zile. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai, Ana? Da. Mulțumim și spune-ne acum dacă te-ai recunoscut în descrierile Amaliei. Mulțumesc și eu. Da, m-am recunoscut în tot. Bun. Accepti schimbarea. Mi-ai spus între timp că ai simțit și cum se lucrează, s-a lucrat în corp. Da. Și că te simți deja mai ușoară și mult mai bine, da? Și mai liberă? Da. Te simți și mai puternică? Încrezătoare, dar m-am ridicat în fund și așa simt o amețeală. Păi nu te ridica în fund, mai rămâi că nu v-am scos încă. Ana, nu v-am scos din hipnoză. Okay. Rămâi acolo până te scot, pentru că și tu ai intrat. Chiar dacă crezi că n-ai intrat, ai intrat și tu. Bun, vă deconectați de tot și de toate, închidem aici, ștergem tot trecutul pe unde am fost,
tăiem toate legăturile, închidem toate portalurile,